my side. Fuck out of my mind. Salut! Să mă bată tatăl meu, faci un giveaway? Dă-și pe un iPhone de acolo din alea 4. Dacă spui tatăl nostru pe de rost, să-l dau. Gata, pot să zic? Da, hai. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer așa și pe pământ. Stai 2 secunde, stai. Mm. Mă auzi? Da. Dă X la pagina aia care intra pe Google să scrie, dar dă X ca să aud eu click-ul. Aha. Așa și uite-te în partea aia, uite-te în stânga. Nu pot așa. Păi cum, nu știi tatăl nostru? Bine. Îl știi da sau nu? Bun, zi. Hai. Tatăl nostru care ești în ceruri. Stai, așa, Da? băi, nu fă manevri din astea. Dă și căștile, pune căștile jos. Ba, păi așa, Păi dar tu o dai cu mine, intri pe Google, cauți tatăl nostru, îi zici lui ăla de pe Discord, ți-a spus că îți spune tatăl nostru. Dar pe bune, ești ceva YouTuber și faci giveaway sau ți le ții tu acolo? Sunt YouTuber. Bine, sunt YouTuber, sunt la început. Și faci giveaway cu alea sau le ții așa la ștop? Îți cutii. E bun. Giveaway dau un Kalashnikov la 500 de abonați, dau un Kalashnikov de 16 euro. Tare rău de tot. Da. Tu faci YouTube? Dar știi cu ce m-am întâlnit, dacă știi, din Cu România? cine? Cu Basta. Nu știu. Niște băieți cu haine, cu de-astea. Ah. Ca gulați. Să-i fut în curs, să le trag la mâini, nu-i cunosc și nu vreau să am tangenți cu ei. Sunt rău, nu? Da, deci din Danemarca. Danemarca. Da. Hai, te las și... N-aveți termopane acolo în Danemarca. Nu, păi Salut, asta e... coaie. Salut, pulă, ce faci? Ce faci? Da, uite, mă uit la o pulă, tu ce faci? De ce vorbești urât? Păi dacă eu, Varta, tu îmi spui mie că vorbesc urât, nu zic salut coaie. Nici măcar nu mă cunosc, salut coaie. E urât, nu? Dă și tu, dovadă că ești băiat ce zile, salut, ce faci? Vrei să spun să rămână? Nu, că nu sunt pizdă. Da, păi și atunci. Păi dacă tu îmi spui salut coaie, e La urât. noi în oraș, coaie e un fel de... Ce faci, bro? Ok, și când te duci și te întâlnești cu socrul tu și îi zici ce faci coaie? Bine, da, nu-i spun nici ce faci, bro, la socrul meu. Eu am dat un exemplu. Dacă tu mi-ai zis Ce? salut coaie, tu când te duci și te întâlnești cu socrul, tu cum îi spui? Salut coaie? Nu e neapărat. Nu-i Da, spui nici n-am să socru, rămână că tata mori. socru. Dumnezeu să le ierte, să fii țara ușoară. E asta. E urât, nu? Ce fumezi? Țigări de tractoriști. Da. Ce faci? Câți ani ai? 28. Mulți înainte. Ce faci la pe fel. site-ul ăsta de oameni nebuni? Păi, numai oameni nebuni intră pe stai de oameni nebuni. Da, păi și eu sunt nebun, recunosc. Eu sunt Eu nebun. nu sunt chiar așa, dar și eu sunt. Băi, nu știu, frate, eu am făcut videoceate, sunt mai pantaliu de felul meu. Mi-am băgat tubul de fixativ în cur. Bine că am făcut bani, recunosc. Da, frate, mi-am băgat tubul de fixativ în cur, când am scos mi-a rămas două. Am fost la urgență, m-au costat 12 cop ce am la cur. Asta e Tu viața. chiar ești. Da, frate. Hai de capul meu. Îți bulangiu, îmi plac băieții, ești frumos. Da, serios. Ești foarte, ești vechi, te întreții, ești tuns, ești aranjat pe sat. Ești frumos, îmi place, ai sprâncene frumoase. Mulțumesc. Cred că multe fete sunt invidioase pe sprâncenele tale. Adică mă refer că, mamă, bine că ești așa frumos la față. Ce înălțime ai? 1,82. Mamă, îți dai seama cum mă pui capră pe mine? Îți plac Băi, nu băieții? vreau să mă laud. Nu vreau să mă laud, dar cu 19 mă descurc. Mamă, ai bile, mi-mi plac bile. Nu, tati. E bine și cu 19. Ce Ți-ți sunt plac? tare natural. Foarte tare. Îți plac băieții? Mie îmi plac băieții, îți spun sincer. N-am nimic cu persoanele care E ceva normal, practică frate. chestia asta, dar nu mă atrag, nu știu. Adică dau un exemplu, cum sunt eu așa și mă pun capul că am curul mare.
Și tragem o băut împreună. Nu mai buli odată la spate, să mai iei la spate, gen... Nu știu. Nu cred. Pe bune? Nu cred, nu Dacă, n-am avut niciodată. dacă aș bea odată cu tine o sticlă de vodcă și aș trage puțin de tine, pentru că te văd un bărbat foarte frumos, aranjat, tot timpul te duci la frizerie, te tuză, îți faci sfâncenile una alta. Și aș bea cu tine o sticlă de vodcă și, nu știu, din întâmplare se întâmplă să, băi, ți-a fute ceva și sunt cu tine. Nu te fute cu mine, nu te culca cu mine. Nu cred. De ce? Că e ceva plăcut. Adică ai o viață și o portofol, trebuie să le treci pe amândouă. N-am încercat și nu cred că o să încerc. E ceva plăcut, trebuie să încerci odată. Poate o să încerc o dată în viața asta. Trebuie să încerci pe toate. Dar vezi tu cum ai ajuns să-ți placă băieții? Băi, mi-a plăcut până la vârsta de 18 ani, mi-a plăcut fetele, înțeles? Și am avut o fată, o țigancă. Bine, că avea mulți frați, avea 6 frați. Ea era mai de lape, înțeles? Pentru că eu îmi luam palme în cartier, mă băteau ăștia mai mari, ne dădea palme, că eram tare în gură, înțeles? Și frații lui țiganca asta făceau box de performanță. Înțeles? Și m-am luat și m-am combinat cu ea, dar cer cum m-am combinat cu ea, ca să nu mai dă ăștia palme. Și am vorbit cu țiganca aia un an jumătate. Mi-a făcut o bătaie, că m-am despărțit de ea, dar m-a bătut rău tare și am plecat în Danemarca. Și acum bine, că am scăpat de ea. Și am început să vorbesc cam pe... Bine, am început să fac videochat. Înțeles? M-am făcut bani de videochat și acum, na, îmi plac și băieții, adică nu mai plac fetele. Adică, cum să spuneți, nu mai am atracția aia, știi? Dacă văd o fată, nu mi se mai scoală. Bine, sunt mai multe chestii, știi? Dar Am gen... crezut că am crezut că ai avut o traumă. Nu am avut traumă. Doar de când m-a bătut țiganca aia. Să moară fanina mea, că s-a urcat data aia 85 de kg pe mine, eu am 55. Mi-a făcut o bătaie, Doamne. Când mi-a dat o palmă după cap, m-a luat cu amețeală. Și ce Da. lucrezi în Danemarca? Fac videochat. Dar bine, fac aici pe Danemarca ca să nu se vadă în România, știi? Dar să câștigă. Da, să câștigă bine. Da. Bravo, ți Bine, că am pățit-o cu fixativul în pula mea, mi-a băgat fixativul în curs și mi-a rămas două. Și am fost la spital, am 12 copii acum la cur. Nu cred. Vrei să arăt? Cred că faci mișto. Nu fac mișto, frate, vorbesc la ceva mai serios. Ți se pare că fac mișto? Dacă făceam mișto, râdeam sau... Ăsta sunt eu, sunt o persoană sinceră. Foarte bine. Nu știu ce să zic. De ce nu știi? Nu știu, ești o persoană foarte frumoasă, m-am îndrăgostit de tine, îmi place de tine. Ai Facebook, ai Instagram? Am Facebook. Și nu dai și mie Facebook-ul tău? Poate vorbim Pentru acolo? ce? Nu știu, îmi place de tine. Foarte mult. Ai și Nu știu, 19. Am și Romeo. Mamă, ei. Wow. Tare. Și escort, știi? Foarte tare. Și faci bani? Și dacă, nu știu, cât e la tine numărul? Depinde. Dacă, nu știu, păi depinde. Dacă la Depinde tine de- apelează o persoană sau un băiat. Nu În știu. funcție de... Eu apreciez dacă îmi place de el, dacă nu-mi place de el, dacă nu n-aș vrea să îi fac nimica, cresc prețul. Ok. Dau un exemplu. Eu vin și îți ofer 200 de euro. Ok? Și tu, dau un exemplu, te culci cu mine. Și vreau să-ți scăp și eu sau să-ți fac și eu ție ceva. Adică să fie reciproc. Cer mai mult bani pe Nu, chestia eu asta da. sau? Ești Eu activ, doar activ sau pasiv? Doar activ ești, nu? Da. Da, și dau un exemplu. De cât timp faci chestia asta? De 2 ani. De 2 ani. Și dau un exemplu. Nu a apelat niciun băiat la chestia asta. Nu știu. Au încercat, dar am primit și 800 de euro și 1000 de euro și n-am acceptat. Niciodată cu niciunul? Da, nu? Numai cu femei. Da. Și dau un exemplu. Prinzi o babă de 60 de ani care are zbârcioși la pizdă.
Asta este, până la urmă banii contează, că așa e peste tot în lume. Păi ce să spun, bravo ție, mă bucur. Ai ceva, eu să ai ceva, băi, eu sincer îți dau vreo 300 de euro, îți dau. Mai mult nu pot, frate, că nu merit, să spun sincer. Adică cu 300 de euro iau ceva așa frumos, făcut. Și cu Billy. Baftă, ce să zic. Da, băi, ce să spun, baftă și ție, să faci mulți bani. Și toate babele, cei peste 50-60, să apelezi la tine. Să dea Dumnezeu. Te salut cu stimă și respect.